Bună! Azi vom vizita Suceava și vom începe pe acest traseu, nu cu cetatea cum ar face mulți, ci cu Muzeul Satului Bucovinean aflat în apropierea cetății Sucevei. Am plătit pentru intrare 64 de lei, atât pentru muzeu, cât și pentru cetatea de scaun a Sucevei. Am primit și o hartă care să ne îndrume. Una din primele casele este crâșma lui Moș Iordache. Crâșma era locul principal de întâlnire al sătenilor. Cam asta ar fi crâșma lui Moș Iordache. Următorul obiectiv este un atelier de olar cu 2 camere și plecătoare din localitatea Marginea, clădire ce datează de la începutul secolului 20. Aici e cuptorul olarului. Și locul în care acesta își făcea oalele din lucru. Revin la crâșma lui Moș Iordache, se observă că sunt și bănci. În dreapta avem o moară de apă. Iar în stânga o casă din satul Cacica. Aici se întrecea porumbul și grâul. Și aici este camera morarului. Casa de la Cacica datează din anul 1900. La intrarea în casă avem doliu, deci vom asista la obiceiul înmormântării. Obiceiurile de mormântare din Bucovina relievează gândirea țăranului, care privește moartea ca pe un fenomen natural. Scena înmormântării a fost regizată cu manechine. Costumul popular cu care este înmormântat mortul este cel mai adesea costumul de mire care a fost păstrat pentru acest eveniment. E ceva foarte interesant. Reprezentarea audio a unei morți. Ne îndreptăm spre o casă din Volovăț, zona etnografică Rădăuți, ce datează din a doua jumătate a secolului XIX și vom lua contact cu arta țesutului și țesăturile din Bucovina. Războiul de țesut era în fiecare gospodărie, fiind singura sursă de procurare a materiei prime pentru confecționarea portului bucovinean. Casa din Straja, zona Rădăuți, prezintă măestria la care a ajuns arhitectura lemnului la jumătatea secolului XIX. Aici sunt prezentate obiceiurile legate de nașterea unui copil. Nașterea era însoțită de o serie de rânduieli, îndeplinite în primul rând de către mama copilului și de către moașă. Odată născut copilul, părinții erau implicați într-o suită de practici ce aveau ca scop protejarea în fața forțelor malefice și integrarea noului născut în societate. În primul rând, copilul trebuia să fie ferit de ochi. Ideea unui muzeu în aer liber care spune în valoare potențialul etnografic al Bucovinei datează la jumătatea secolului 20. A fost alocat un teren de 1,7 hectare în apropierea cetății de scaun a Sucevei, dar în anul 1971 lucrările au fost sistate. După căderea comunismului, în anul 1990, proiectul a fost reluat, extinzându-se suprafața alocată la 6 hectare. Muzeul Satului Bucovinean a fost înființat prin hotărâre de guvern în anul 1996, iar în 1998 au fost reluate lucrările de achiziție și restaurare.
dintre voastră tinereță până la adânci bătrâneță. Mulți ani la fața domniilor voastre și la gura mea. Cinstire, noroc și bucurie. Ia zi, mai jocul vornicului! În casa din câmpul moldovenesc este prezentată nunta bucovineană. Printre tradiții legate de nunta bucovineană, una din cea mai importantă era iertăciunea mirilor. Unul dintre invitați recita iertăciunea în timp ce mirii stăteau îngenunchiați pe câte 3 perne în fața părinților. După ce a fost recitată iertăciunea, tinerii se ridică și sărută mâna părinților, iar mireasa aruncă conform tradiției în nuntaș cu pâine și sare. Și cum Bucovina este recunoscut ca ținutul mănăstirilor, din muzeul satului bucovinean nu putea lipsi biserica. Și pentru că oamenii trebuiau să se distreze, ne este prezentat și un cazan de țuică. Vom vizita și școala. Aici era cancelaria. Aceasta este o sală de clasă. Aici termină vizita noastră la Muzeul Satului Bucovinean și ne îndreptăm spre statuia ecvestră a lui Ștefan cel Mare. Statuia ecvestră a lui Ștefan cel Mare din Suceava. Statuia ecvestră a lui Ștefan cel Mare din Suceava a fost reabilitată în anul 2018 și reinaugurată la 28 noiembrie 2018, la 100 de ani de la unirea Bucovinei cu România.